Arca lui Noe, adevăr sau poveste? Arca lui Noe este una dintre cele mai cunoscute teme din istorie. În acest material analizăm subiectul în 3 capitole. Ce spune Biblia, ce apare în alte civilizații și ce spun dovezile de astăzi. Hai să descoperim împreună realitatea cu adevărat. Capitolul 1. Ce spune Biblia? Povestea arcei lui Noe apare în Cartea Genezei, primul text al Bibliei, în capitolele 6 până la 9. Geneza explică începuturile lumii și relația dintre Dumnezeu și oameni. Biblia descrie o lume dominată de violență și corupție. Noe este prezentat ca un om drept, ales să fie salvat împreună cu familia sa. Dumnezeu îi poruncește să construiască o arcă și îi oferă instrucțiuni precise. Dimensiunile arcei sunt date în coți, o unitate veche de măsură. Un cot înseamnă aproximativ jumătate de metru. Asta înseamnă că arca ar fi avut în jur de 150 de metri lungime, cam cât un teren de fotbal și jumătate. O structură masivă, construită doar din lemn și rășină, într-o epocă fără tehnologie modernă. În arcă intră Noe, soția sa, cei 3 fii și soțiile lor, alături de animale. Biblia menționează câte o pereche din fiecare specie și 7 perechi din animalele considerate curate, pentru ca viața să continue după potop. Potopul începe cu ploaie timp de 40 de zile și 40 de nopți, însă apele rămân mult mai mult timp. După retragerea apelor, arca se oprește pe munții Ararat. Povestea se încheie cu un legământ între Dumnezeu și oameni, simbolizat de curcubeu. În capitolul următor vedem cum povestea potopului apare și în alte civilizații antice. Capitolul 2. Ce apare în alte civilizații? Povestea potopului nu apare doar în Biblie. Relatări asemănătoare există și în alte civilizații antice, mai ales în Mesopotamia. Un exemplu important este Epopeea lui Gilgamesh, un text foarte vechi, scris pe tăblițe de lut. În acest text apare Utnapishtim, avertizat de zei că urmează un potop devastator. El construiește o corabie, își salvează familia și animale, iar după potop trimite păsări pentru a verifica dacă a apărut uscatul. Structura poveștii este foarte apropiată de relatarea biblică. Interesant este că în Epopeea lui Gilgamesh, corabia lui Utnapishtim este descrisă cu proporții diferite, mai puțin stabile pentru navigație, în timp ce arca lui Noe are dimensiuni surprinzător de apropiate de cele folosite la navele moderne, cel puțin din punct de vedere al stabilității. Un alt text mesopotamian, cunoscut ca Epopeea lui Atrahasis, vorbește despre același tip de dezastru. Aici, potopul este decis de zei din cauza comportamentului oamenilor, nu din motive morale, așa cum apare în Biblie. Relatări despre inundații uriașe apar și în alte culturi antice. Deși diferite în detalii, aceste texte au în comun ideea unui mare dezastru urmat de un nou început. În capitolul următor vedem ce spun dovezile și cercetările moderne. Capitolul 3. Ce spun dovezile și știința? Din punct de vedere științific, nu există dovezi pentru un potop global care să fie acoperit întreg pământul, așa cum este descris în Biblie. Geologia și cercetările moderne arată că straturile de roci și fosilele nu indică un astfel de eveniment unic. Straturile geologice s-au format în perioade diferite, pe intervale foarte lungi de timp, nu într-un singur dezastru rapid. Speciile de animale apar în succesiuni clare, nu simultan. De-a lungul timpului au existat afirmații că arca lui Noe ar fi fost descoperită în Turcia, inclusiv în zona formațiunii Durupinar, de pe muntele Ararat. Deși această structură seamănă vizual cu o navă, analizele geologice arată că este o formațiune naturală. Până astăzi, nu există dovezi științifice care să confirme descoperirea arcei. În paralel, unele cercetări discută posibilitatea unei inundații majore în zona Mării Negre, produsă acum aproximativ 7500 de ani. Acest eveniment ar fi fost regional, nu global,
dar ar putea reprezenta sursa reală a memoriei colective despre un mare potop. Concluzie: Arca lui Noe există ca relatare biblică și ca tradiție transmisă de mii de ani. Alte civilizații vorbesc despre dezastre similare, însă știința nu confirmă un potop global și nici existența fizică a arcei. Tu ce crezi? A existat Arca lui Noe? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.